Polițiștii au oprit ieri pentru control pe DN18 un autoturism care se deplasa prin localitatea Crăciunești. La volan a fost identificat un tânăr de 17 ani domiciliat în județul Timiș. În urma verificărilor efectuate, polițiștii au constatat că autoturismul condus a fost radiat din circulație, că plăcuțele cu numerele de înmatriculare aplicate aparțineau de fapt unui alt autoturism și că tânărul de la volan nu deține permis de conducere pentru nicio categorie de autovehicule. Cel în cauză este acum cercetat sub aspectul comiterii de infracțiuni la regimul circulației pe drumurile publice. Pentru că defecțiunile tehnice ale autoturismelor pot fi cauze generatoare de accidente rutiere, polițiștii maramureșeni acționează în mod constant împreună cu specialiștii a Registrului Auto Român, atât pentru combaterea nerespectării normelor tehnice, cât și pentru menținerea unei atitudini prudente în trafic. O astfel de acțiune a fost organizată ieri pe DN18 în sat Șugatag. Polițiștii au oprit pentru control aproape 40 de autovehicule și au depistat pe șoferii care s-au deplasat pe drumurile publice fără a respecta prevederile legale. Amenzile aplicate ieri pentru sancționarea abaterilor rutiere au fost de aproximativ 5.000 de lei. De asemenea, 3 șoferi au rămas fără certificate de înmatriculare ale autoturismelor conduse, iar într-un alt caz au fost retrase plăcuțele cu numerele de înmatriculare.